Hei, salutare toată lumea și bun venit la un episod. Astăzi vom face 10.000 de trofee cu un prieten de-a meu, Valentin 999. Oh my god. Stai să le iau așa. Și bă, dă-i pe duo. Las că-i scriu. E I K I L E U P I O U D O P E. Ok, și o să jucăm cu Colt. Sau cu Jesse. Jesse. Stați ce scris, ok. Haideți să începem. Ok, bro. Păi și ce să vă mai spun? N-am habar. Păi da, astăzi vom face 10.000 de trofee. Și dacă ne va pica Jackie din Megabox, ne pică. Dă-i. A, nică l-a luat. L-a luat. Aoleu. Să nu te mă. Bine, Vali. Bine. Max. Hai vino coade, Max. Nu. Aaaa, m-a prins. Fugi, Vali, fugi. Nu. Na, Vali. Ce capă. Stai, du-te lângă el și așteaptă să mă înviu. Nu-s chiar cel mai pro la așa, dar... Băi, era un de echipă. Băi, ești nebun. Ok, și Brawl Box. Stai play, bă. Cold. Ok. Da, pe Cold să fac de rank 19. O să fac rank 19 azi pe Cold. Și pe Jesse rank 20. Ok. Nu pot să cred, bro. Stați, revin puțin când... Hai mă, revin puțin când am net. Ok, am revenit, dar a venit un bot pe noi și eu n-am avut net. Și da, nu știu de ce n-am avut net. Că la mine e net, am venit. Ce mai grijă să intru pe contul mare, bă. What? Ăsta e contul lui mare. Ha. Nee, bă, că-a făcut ăsta. Pe cine? Nu. Ce? Aha. Acum mi arată că el nu are net.
Nu biscuit. Pot să vă dovedesc că am tel nou. Facem 10.000, da, mai greu. Sau de fapt, știi ce? Revin eu când fac 10.000. Ok, și am revenit cu trofeele. Sper să le câștig. Da, ok, deci hai să mai dăm un meci și să sperăm că va fi cu noroc să câștig. Sper din tot sufletul. Momentul când fac 10.000 de trofee, cap și în coadă. Nu vreau să mă bag așa de mult pe bătaie ca să nu știți. Ca să nu mă... Nu. Eu zic să nu mă bat pe bătaie, dar vin alții pe mine, deci, da. Nasol. Aoleu! Nu pot să cred, bro. Haide! Acum când îs aproape, pierd. Explicați-mi și mie puțin. Serios. Când îs aproape, pierd. Băieți, revin când fac 10.000 la cap și coadă. Am revenit. Sper că voi câștiga 7 trofee ca să... Da, adică na. Ok, bro. Sper că va fi cu noroc meciul ăsta. Sau două meci. Sau, da. Ok. Sper că va fi cu noroc. Hai noroc. O să iau locul 1. Ar fi ceva. Dar locul 2 mă mulțumesc cu el pentru că îmi dă 8 trofee. Dacă iau locul 3, îmi dă 5 trofee. Nu, la locul 4 îmi dă 5 trofee. Nu. Nu pot să cred, bro. De unde? Serios. Ok. Du-te, te rog. Deci neapărat trebuie să fiu de aici. Nu. Nu. Ce bine că am scăpat. Deci mai puțin Cilian. Nu. Sper. Nu, am pierdut. No. Game over. Okay. Închid episodul. Deci nu se mai poate. Nu se mai poate. Moară că pierd. Singura mea șansă. Îmi trebuie 5 trofee. Te rog frumos. Dă-mi. Închide. Ok, băieți, ok. Stai să mă prindă cineva timp așa. Na, gata. Nu, Cilian. Stau chill, dar te rog, dă-mi net măcar. Dă-mi net măcar. Măcar, te rog. Poate. Nu, trebuia să mă bag cu cel mai mic. Are și gadget. Imposibil să bat pe unul cu gadget. Acum scad până la 10.000. Până la 9.000. Doamne, ferește-mă și apără-mă. Te rog să câștig 9
trofee. 9 îmi trebuie. 9 trofee și te rog, nu mai scade, te rog din sufletul meu, te rog. Nu vreau să scad. Te rog din sufletul meu, nu vreau să scad. Ok, fug. Cât se poate de tare fug. Maxim viteză. Dacă eram cu crau și... Nu pot să cred, bro, nu pot să cred. Băieți, cam atât a fost și episodul. Și sper să ne vedem data viitoare. Pa! Ok, am revenit. Am 9999 de trofee. Sper ca meciul ăsta să fie câștigat. Să primesc un trofeu măcar. Și revin când îl fac. Ok, din păcate am scăzut cu 5. Dar meciul ăsta presimt eu că va fi mai bine. Să nu vină botul ăla gigant pe mine. 3.200 HP. Uite, parcă 10 secunde. Haide să câștig, te rog să câștig. Te rog, arată acolo sus în colț. 3 brawlers left. 3 brawlers left. Ca să pot câștiga, ga. Te rog frumos din viața mea. Te rog, what? Să uita. Bă, nu. Era alt Frank. Care da. Crei la fel ca mine. Nu, îl las în pace. 4. Am emoții. Te rog, hai mai moare unul. Dar nu eu. Oricine, dar nu eu. Nu, te rog, nu. Te las în pace, dar nu eu, te rog. 3! Hai, te încă unul, ca să fiu sigur. Unul. E aici unul? Ia. Nu. Te rog, 6. 6 dăm 6. Bine, mă! Și am făcut 10.000 de trofee în cap și în coadă, cum se zice, da. Bine, băieți, haideți să deschidem acum megaboxul de la 10.000 de trofee. Sper să fie 6, te rog din suflet. N-am avut noroc să-mi trăg, pame. Măcar Jackie, dacă am pica, măcar. Carl. B. 12 B. 12 Mortis. Tic 57. Jessie 66. Și bonus 5. Mamă, cel mai slab megabox pe care l-am avut eu în viața mea. La 10.000 de trofee. Da. Și din 1.000 de trofee avem acum, facem. Păi, cam atât a fost și cu acest episod. Sper că v-a plăcut și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!